Salutare fraților, bine am regăsit la episodul 2 de Car Parking. Jocul ăsta este super șmecher. Și unde l-am pus? Acolo sus. Și am aflat o chestie, cum să faceți mașina să fie rapid. Deci orice mașină. Dați să luăm mașina pe care m-a bătut Ionuț. O să văd unde e. Aici trebuie să fie. Ia uitați. Aceasta. Ia, hai să dăm aici. Și să vă arăt o chestie, cum să o faceți cea foarte rapidă. Dacă o spuneam pe fundal, vorbește la telefon. Și... ce mare nu stăteam. Așa, de la setări, stați că să le spunem că nu era așa, era așa, toate. Uitați cum merge, imoleșită. Că înainte mi-a făcut. Și dacă închidem toate ăștia și dăm pe AWD, altceva. Ia uitați. O vedeți? Și e super șmecher chestia asta. Deja am 300 la oră. E super șmecheră mașina, am deja 400 la oră. Na. Așa. Haideți să ieșim, că nu vreau cu mașina asta. Și o să ne plimbăm. O să ne ducem să dăm bani la cerșitori. Să cred că o să vândem mașini. Nu știu, o să vând pe una care nu-mi place. O să vând o pauză, fraților. Gata, fraților, am tunat această mașină, AMG-ul ăsta. O să-l dăm la fraieri ăștia. Așa. O să dăm la fraieri. Da. Să nu uitați, stați un pic să o pun iar și o pauză. Gata, fraților, am revenit. Cineva Duculoil Mărăbin, da, Darius, hai să-i spunem Darius. Cine nu are bani? Cine nu are bani? Așa mă cheamă. Bua. Dar mi se pare că e super șmecheră. Nu că e super șmecheră, că e faină mașina asta. Vino în târg să îți vin o mașină cu un ban. O să pun aici. Dacă vine. Poate asta niciun ban are. Ce fain are. Și bă. Nu trebuie să o pe aici. Dați să mă pun aici. Mă duc în târg. Stați-mi că trebuie să pun o pauză. Am vorbit cu mama. Dați scrilul ăsta. Așa. Să vindem la prostie. Doamne. Stai să-i spun că mă duc acolo. Mamă, ce are, bă, frate? Hai să ne ducem, fraților, în târg. Da, merge lag, fraților, nu știu de ce merge lag. Nu știu. Vii din cauza sesiunii. Iar
și ne-am blocat acolo. Da-te. Hai să ne ducem. Nu știu, merge un pic la fraților, nu știu de ce. Unde era târgul, bă? La aici. O să fie doar damage-ul ăsta. Da-te, prost. Oh, Doamne! Nu știu ce am episodul ăsta. Ăsta nu e ăsta. Am cumpărat la mașină. Am lovit-o. Hai să punem mașina la... La târga în desert. Punem atâta. 20.000. 20.000? Nimic? Niciun 20.000? Prea mult? Uitați, frate, o să pun un 1. Trebuie să punem 1. Gata. Am vândut-o. Carnot sult. Adică, cred că nu-i vândută. Hai, da, bă, bossule, dacă ești mecher. Dar stați, fraților, că e lovită. Ce, frate? Ba, da, are chestiile alea. Dar să o ducem aici la reparat. Deja am vândut un AMG. Gata. Nu, mie nu-mi place mașina asta, e urâtă. Bine, așa că nu o tunești, nu. Da, așa, micuță. Mi-e plac mașinile mari. Mâine, fraților, o să facem... Hai, cred că ăla era. Mâine, fraților, o să facem cu Ionuț top 3 mașini, cele mai slabe mașini ale mele și versus ale Ionuț. Gata. Hai, let's go. Hai să cumpărăm căsuța aia de acolo. Nu pe aici. Să mă duc în altă parte. Pe aici. În spate. Hai să ne ducem. Rupem. Bine, fraților, de fugit. Vedem că fugem. Hai să cumpărăm casa aia și terminăm. Vedeți. Deja avem 300. Ba, de fuge. Da, mă duc în apă. Gata. Da. Fraților, cam atât cu acest episod. Eu am fost Bogdan. Nu uitați să dați like și... nu este. Am venit să pășu casă. Ba, mai. Unde pot să... Vreau să o cumpăr. În fine, nu știu ce. Bine, fraților, cam atât cu acest episod. Eu am fost Bogdan. Nu uitați să dați like și să vă abonați. Bye!